la punctul X de la articolul 4. Spuneți așa. La ce definiție? La punctul X înseamnă sistemul de sănătate. Ziceți la sfârșit și exclude farmaciile, drogheriile și alte unități în care produsele vizate sunt de vânzare. Ce înseamnă alte unități? Înțelegerea mea este că în textul legii ulterior se fac mai multe referiri cu privire la sistemul de sănătate, în care, de exemplu, vizează și informarea mamei. Și cred că această definiție, prin această excludere, care menționează această excludere, farmaciile, drogheriile și alte unități, care nu sunt calificate să facă educație de specialitate unei gravide sau unei mame, din cauza asta a inclus definiția în acest fel aici. Da, cred că ar trebui specificat. Ar trebui explicat. Ok. De exemplu, dacă laptele praf sau pompele de mult se vând în Carrefour, Carrefour are voie să facă promovarea produselor. Dar acolo e exclus din sistemul de sănătate. Deci, practic, nu e inclus în sistemul de sănătate. Deci, în definiția sistemului de sănătate și atunci el poate să facă. Dacă eu vă întreb pe dumneavoastră așa. Nu, pe asta zic, mie nu este clar. Deci aici e doar definiția, deci asta e definiția sistemului de sănătate. Aici nu se spune cine ce are voie să facă, ci doar spun cine ce este. Deci sistemul de sănătate nu cuprinde și unitățile, de exemplu, buticul de la colț în care se... Da, deci asta trebuie scoasă. Pur și simplu. Deci alte unități în care produsele sunt de vânzare, eventual trebuie scos și făcut un punct separat și explicate ele. Deci asta e într-adevăr de scos de acolo. Ar trebui făcută definiția instituțiilor de sistemului de sănătate, punct. Da, și peste tot unde se utilizează sintagma sistemul de sănătate, cumva trebuie adăugat și unitățile de îngrijire a copilului. Deci în ideea aceasta am discutat cu juriștii că în contextul acestei legi, această definiție a sistemului de sănătate ar fi acceptabilă.